Ai intrat vreodată în casă și te-ai gândit de ce miroase așa? Sau poate nici măcar nu mai simți nimic? Te-ai obișnuit. Asta e problema. Aerul tău te controlează, te definește fără să-ți dai seama. Dar uite o veste bună, poți scăpa, poți schimba asta. Cu un parfum ambiental adevărat, nu doar că schimbi aerul, îl transformi din ceva banal în ceva memorabil, din ceva plictisitor în ceva care spune aici e casa mea și miroase al naibii de bine. Ai putea să ignore asta, desigur. Poți continua să te obișnuiești cu aerul plictisitor din casa ta, să te prefaci că nu contează. Dar ghiși ce? Oaspeții tăi simt, ei își amintesc. Și nu e mirosul ăla faimos pe care îl vor ține minte, e altceva. De ce să alegi Blue Milo? Pentru că nu creiem doar parfumul, creăm atitudini. Fiecare notă, de la oud, la rodie, la vanilla în nu, îți spune povestea. Și povestea ta nu e plictisitoare, așa că nici aerul tău nu ar trebui să fie. Respiri deja. De ce să nu o faci corect? Dă un sens aerului tău. Intră pe bluemilu.ro și transformă. Nu mâine, nu când îți amintești. Acum. Own the air you breathe.